Leul moldovenesc scade atât în raport cu moneda unică europeană, cât și față de dolarul american. Așadar, pentru 31 mai, 1 și 2 iunie, BNM a stabilit un curs de 20 de lei și 21 de bani pentru un euro, adică cu 4 bani mai mare decât astăzi. Un dolar american va costa vineri, sâmbătă și duminică 18 lei și 18 bani, respectiv va crește cu 6 bani față de prețul stabilit pentru joi. Astăzi, băncile comerciale cumpără 100 de dolari în medie cu 1820 de lei și îi vindeau cu 1825 de lei, iar 100 de euro erau cumpărați de bănci cu 2025 de lei și erau vânduți cu 2030 de lei.